lipii care au fost prealabil frământate cu chișleac de casă, care el adică se lasă câteva ore bune, câteva zile chiar la fermentare, se lasă la o temperatură constantă, care atunci e bun când se iau așa fâșii din chișleac, din borcan, așa, cum se spune, ca la țară, când era odată. Să alegi întâi smântâna, pe urmă rămâne chișleacul. Și aici facem un atelier de gătit chiar afară. Da. Chiar afară ca în copilărie. Da, și uitați-vă și soarele, cea zonă așa e de frumoasă, așa de mulți fluturi aici. Și ele așa arată când sunt gătite, da? Da, aluatul a fost lăsat să dospească bine, să fermenteze, să aibă proprietățile gustative care sunt necesare. Și ele, chiar dacă au fost adică frământate cu chifir, ele au un gust deosebit și au crescut foarte bine. Nu știu, toată Moldova avem tot felul de, nu știu, produse. Și acum le punem tot așa. Ok. Aici le punem. Wow. Iată așa. Aha. Și cât timp aici le țineți? Le ținem așa, în dependență, trebuie să le mai lăsăm o lecuță să dospească și pe urmă le facem găurele, le facem un desen specific. Astea am vrut să facem... Dar în cât timp să rămân aici? Pur și simplu. Câteva minute sau? Vreo 20 de minute cel mult. Și după asta? După asta le punem pe foc, le punem la cuptor, care a fost încins... Doar pe lemne? Da. Cuptor care a fost încins. Puteți să vedeți chiar și focul acum la moment. El pe urmă se trage, da, rămâne vatra fierbinte și se coc binișor. Și cum poate lumea să vă găsească? Eu prima dată azi aici am ajuns. Ne găsiți foarte ușor. La Vălcineț, Călăraș, vă așteptăm cu mare drag. Cum intrați în sat, este prima biserică, pe urmă o țineți tot înainte, pe strada centrală Ștefan cel Mare. A doua e vis-a-vis de biserica veche. O biserică de lemn are circa peste 200 de ani de când a fost biserica veche. Peste drum, adică este primăria veche, de unde a fost mai de mult primăria. Primăria actuală, adică e mai în vale. Și iată așa. E o zonă superbă. Nu știu dacă aș putea să redau în acest filmuleț. Suntem ca în sânul lui Dumnezeu, ca în rai. Nu vă pot descrie ce e de frumos și cât este de verde. Vă așteptăm cu mare drag la pensiunea agroturistică Grădina Mărioarei din satul Vălcineț, raionul Călăraș. Ne puteți găsi intrând din sat, țineți tot înainte, pe strada centrală Ștefan cel Mare, treceți de prima biserică, biserica nouă, până la biserica cea veche din deal. Deci pensiunea este larg deschisă pentru turiștii care doresc să se cazeze, să rămână pe o zi, 2, 3, cât doriți. În afară de asta avem masterclass-uri la gătit lipii, care acum chiar sunt în proces cu cuptorul încins, la foc încins. Facem chiar masterclass-uri și cu plăcinte, facem drumeții, avem un loc foarte frumos care este renumit la Hâlboc, avem izvorul Vodă, avem Codri, Plaiul Fagului, avem locuri deosebit de frumoase, împrejurimi foarte frumoase. Mă numesc Victoria Carp, sunt locuitoare aici în sat și suntem deschiși să vă întâmpinăm cu mare drag. Poftim la plăcințele cu verdeață. Deci aici avem mărarul și avem cozle de ceapă verde, o lecuță de sare, câteva oușoare de casă proaspete de la găinușă și deci facem umplutura pentru plăcințica noastră tradițional gustoasă. Folosim același aluat? Da, aluatul este simplu, cu drojdie, cu apă călduță, făină, o lecuță de sare, o lecuță de zahăr. Luat simplu. Și cum faci placenta? Cum o facem? O facem tradițională, în patru. Îl punem ca și acei de pitigai, care se prăjește pitigai, dar noi o facem la cuptor, încălzit cu lemne. Trișa.
Este lumea se corpul. dă organizată, lumea se dă implicată. Doar că nu îi place să fie impus. El trebuie să fie mai interesat. Prin lucruri simple. Посмешишь людей. Și are denumire placinta sau doar o numiți Placintă placintă cu cu verdeață și gata, da? Da. Adică punem multă cultură din piesa așa. Da. Nu, eu nu vreau, Marie, nu vreau. Zătoare. O fiert. Iată așa. Ia vedem dacă s-o că luatul trebuie manevrat, trebuie jur, el se Mi-a usucă. făcut comod zona de grill, că dacă, de exemplu, vrei să faci grill, faci focul în cuptor și îți tragi rații un pic cât îți trebuie. De aici niciodată nu îți vei fumul în față. Fumul este tras în roșu de fum. Și atunci e foarte bine că poți să stai din plăcere să faci carne. Steană. Așa, șlichie e gata. Dacă vrem o ungem, puneți așa. Da? Dacă vrem o ungem cu smântână, Ce scot? de la o altă din fund, care e pe frunză de hrean, scoate ungeurile. Așa, scoatem plăcințele de la Vălcineț Călăraș. Cămara vierjă. Asta decizi două. Extraordinar. Ah, dar ce miros! Mai plată o. Da, da, eu. De sus în jos. La coastă. Dacă soarele e în spate.